Muzeul Național al Bucovinei sărbătorește personalitatea și talentul artistei Ileana Bardă printr-un vernisaj special intitulat Vorba doamnei Bardă. Evenimentul va avea loc miercuri 31 mai la ora 16 în foaierul Muzeului de Istorie și vă invită să descoperiți o expoziție captivantă compusă exclusiv din lucrări din colecții private. Expoziția, inițiată de doamna Tatiana Chideșa, prezintă lucrări care reflectă temele preferate ale artistei și sunt personalizate prin dedicații pline de umor. Vizitatorii vor avea ocazia să admire autoportrete, flori, naturi statice, peisaje, precum și grafică și desene satirice, toate realizate într-o manieră personală și inconfundabilă. Vernisajul va fi prezentat de profesoara Elena Andriescu, iar momentul artistic al serii va fi susținut de Marius Alexandru Aluncarite, profesor la Colegiul Național de Artă Ciprian Porumbescu, care va oferi un recital de chitară clasică. Ileana Bardă, membra a Uniunii Artiștilor Plastici, a fost recompensată în anii 1981 și 1982 la concursul Voronețiana de la Gura Humorului și a primit titlul de cetățean de onoare al Sucevei în anul 2000. În semn de recunoaștere, una dintre străzile orașului îi poartă numele. Expoziția este un omagiu adus personalității artistice și omului Ileana Bardă cu ocazia zilei sale de naștere pe 1 iunie. În anul 2024, la 20 de ani de la moartea pictoriței, Muzeul Național al Bucovinei are în plan publicarea unui album Ileana Bardă, un proiect sprijinit și finanțat de Consiliul Județean Suceava. Muzeul Național al Bucovinei vă invită să luați parte la acest eveniment unic care aduce în prim plan creativitatea și contribuția deosebită a artistei Ileana Bardă la peisajul artistic al Bucovinei și al României. Pentru mai multe informații și detalii suplimentare, vă puteți adresa Muzeului Național al Bucovinei sau accesați site-ul lor oficial.